Salutare, lumea! Eu sunt Cămare Marcus 12, oricum vreți să spuneți. Astăzi vă voi învăța cum să faceți braziliana, dar prima problemă este că nici eu nu știu cum să fac braziliana, așa că prima dată trebuie să învăț eu să fac braziliana și învățați și voi pe parcurs. Eu zic că așa învățăm toți cel mai bine, pentru că dacă o să învăț și eu, o să vedeți și voi așa cum am învățat. Bun, să începem. O să încerc fără să mă uit la ceva pe YouTube sau tutoriale. Oricum, hai să începem. Aproape. Cât de aproape a fost această încercare? Trei. Acesta a fost destul de aproape. Am învățat șmecheria ei să te înclini și tu în față. Nu înțeleg, dar mi-a dat acum așa că trebuie să te înclini și tu în față. Asta e toată șmecheria. A fost bună încercarea. Hai să mai încercăm o dată, să vedem dacă chiar ne iese sau dacă e doar așa. Ia. Nu a ieșit bine. Acum o să încerc să fac de pe loc. Nu, dacă aș vrea să și alerg de parcă aș dribla pe cineva, că cam asta e toată ideea în branșa. Vreau să dau camera încolo să am mai mult loc. O genul asta. Dați like dacă știți și voi să faceți braziliana, eu nu știu. Tot grăbesc. Bun, nu a fost. O să mă uit tot peste filmare. Văd cam cum am făcut. Dacă n-am făcut destul de bine, o să mai fac o dată. Dar, tot în momentul vă spun, din câte am văzut, ideea principală este clean și în față când o faci. Și primul picior va fi așa și al doilea va fi în față așa. Și ceva genul. Deci da, cam asta e toată ideea. O să încerc să folosesc și într-un meci adevărat. Dacă vreți să mă vedeți cum o fac, dați like la 2 like-uri. O să facem partea a doua în care o voi face într-un meci adevărat la școală sau în afara școlii. Momentan încercăm să facem 2 la rând. Bună, să putem încerca. Bun. Vă destul de bună. Bun, una.
Asta a fost o încercare bună, dar vreau să-mi iasă două la rând, da. Să-mi fie măcar să-mi sară până la piept aceea. Foarte fain asta. Hai să dăm camera mai sus, că oricum mai mult contează aerul. Hai, mai trebuie una. Aia a fost o încercare foarte bună. Da, sincer, încercăm din nou două. O luăm de la capăt. Ca să dovedim ce putem, trebuie să facem două la rând. Foarte bună această încercare. Mai trebuie la o mică pauză de hidratare. Numărul 2, dacă ne iese asta, încheiem videoclipul. Gata. Da, ce fain a fost aia. Am băut și apă, suntem mai revigorați. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți partea a doua, spuneți-mi, dați 2 like-uri. Și la 2 like-uri facem partea a doua și încercăm într-un meci adevărat să facem această schemă. Deci, eu am fost Marcus, deci mi-ar plăcea că v-ați abonat sau ați dau un like la acest videoclip. Mie mi-a plăcut foarte mult să fac acest videoclip. Da, ne vedem în altă zi, nu știu când o să postez momentan la niciun program. Eu de fapt aveam un cont mai mare, dar mi s-a șters pentru că, da, nu știu de ce, sincer, dar am început o nouă poveste, un nou canal, deci, da, cam atâta, nu vreau să lungesc așa mult, deja l-am lungit de o grămadă de timp, deci, da, hidratați-vă și jucați mult, mult fotbal, să deveniți din ce în ce mai buni.